Salutare tuturor! Nu vă mai țin mult, doar vreau să facem un pool, că avem câteva eventuri și doar vă arăt așa puțin ce am făcut. L-am primit și pe Ezio, așa, stăm foarte bine, cam peste tot. Ca idee, suntem la Argint 2 în arenă, așa. Aici facem ușorul, normalul și hardul. Am făcut din 4K 13 milioane, dar e ok. Și să facem pool-ul, cum v-am promis, că nu vă țin mult. Ok. Ce mă interesează, aici două eventuri, m-ar interesa ăștia doi, ar fi super, una la mână. Și primim un legendar gratis dacă avem în pool un legendar, 1+1 de fapt, cam asta e. Ok, noi avem 21 de șarjuri, trebuie să mai facem curat. Hai să facem curat puțin, să facem puțin curat. Poate face ceva, să vedem. 30 aici, 1, 3, ok, 2, o dată. Avem ceva food aici. Oricum, înaintăm ușurel, dar bine. Hai să băgăm ce facem aici. 3, 4, 5, ok. Nimic level mai mare, ok. Așa. Am făcut puțin curat. Și să facem extragere. Avem 22, 21. Ok, prima dată facem o dată 1. Ok. Hai. Frozen Benchy. E ca și cum ar fi un legendar. Ok, bravo, super tare. Chiar avem noroc. Dacă nu iese nimic, sunt fericit și așa. Avem clan boss asigurat 10 odată. Ia să vedem. Să vedem. Ok, nimic. Ceva bun, interesant? Nu. Încă o dată 10. Nu, se pare că nu. Asta e. E ok. Pentru mine Frozen e tot un legendar. Aici n-are rost să tragem, că n-are rost, și aici la fel. Ok, cam asta a fost. Asta să vedem dacă primim ceva. Ok. Luăm de aici. Mergem prima dată aici. Ne mai trebuie o cheie. Prima dată trebuie să mergem după o cheie. După o cheie, unde avem o cheie?
Unde avem o cheie. Oh, uite unde sunt cheile. Câte puncte avem? 6.000 de puncte. Ok. Dată bănuții. Vedem unde ne duce. Experiența. Aici. Ok. Așa. Și aici nu mai putem. 5.000. Ok. Ok. Cam atât. Da, cam atât. Pentru astăzi. Ok. Vă spun... haideți să vedem, poate... Așa, e deja 12. Vedem ce primim la... nu, în 46, 7 de minute nu primim acum. Ok. Vă doresc un joc plăcut și ne revedem. Salutare!